Vom face exercițiul de la cursul numărul 2, în care avem schimbarea unor linii între ele. Tema. Avem acest sistem pe care îl vom scrie sub formă de matrice extinsă. Și anume, vom scrie coeficienții din fața lui x, adică 1, 2, 4, din fața lui y 1, 2, 6, din fața lui z 1, 5, 8 și respectiv termenii liberi 6, 21 și 40. Avem ca pivot 1 și va trebui să facem zerouri sub el. Vom proceda în felul următor. Linia 2 o vom scădea de 2 ori linia 1, iar linia 3 o vom scădea de 4 ori L1. Da, linia 2 minus de 2 ori linia 1 și linia 3 minus de 4 ori linia 1. Și va fi în felul următor. Vom copia prima linie 1, 1, 1, 6. Linia 2 va fi linia 2 minus de 2 ori linia 1, adică 2 minus de 2 ori linia 1, adică 1, 2 minus 2 care este 0, 2 minus 2 ori 1 care este 0, 5 minus 2 ori 1 care este 3 și 21 minus minus 12 care este 9. Apoi vom face în felul următor. Linia 3 minus de 4 ori linia 1, adică 4 minus 4 ori 1, care este 0, vom scrie aici, 6 minus 4 ori 1, care este 2, 8 minus 4 ori 1, care este 4, vom nota aici, și 40 minus 4 ori 6, 24, care este 16. Nota aici. Apoi vom observa că este mult mai avantajos să schimbăm linia 2 cu linia 3. Le interschimb și va fi în felul următor. Copiem prima linie. Și vom interschimba 0. În loc de linia 2 vom scrie linia 3, 0, 2, 4 și 16 și în loc de linia 3 vom scrie linia 2, 0, 0, 3, 9. Apoi vom face 1 pe 3 din linia 3.
Adică vom copia linia 1 și linia 2. Uh, 1 pe 3 din linia 3, 0. 1 pe 3 linia 3, 0. 1 pe 3 ori 3 este 1. Și 1 pe 3 linia 3 este 3. Apoi vom observa că z-ul nostru va fi 3, adică z egal cu 3. Apoi vom observa de aici că y-ul este egal cu 2. Și x-ul este 1.